Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Colinde de Crăciun și datin strămoșești la Onești. Ziua de 1 decembrie sărbătorită cu fast. Balul bobocilor la Universitatea Vasile Alexandrii Bacău. Primăria municipiului Onești organizează și în acest an, pe 24 și 31 decembrie 2023, datin și obiceiuri strămoșești. Este vestea bună transmisă chiar de către primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină. Pe 24 decembrie, de la ora 17, pe scena din piațeta Catedralei, trupele de colindători ne vor vesti nașterea lui Hristos. Este seara, în care îl așteptăm pe Moș Crăciun. Avem pregătite dulciuri pentru copiii cu minți și vin fiert pentru părinții răbdători. Cetele de urători, conform tradiției, le așteptăm pe 31 decembrie, de la ora 10, pe scena din fața primăriei. Rugăm colindătorii și cetele de urători interesați să participe la cele două evenimente și să completeze formularul existent la registratura primăriei până vineri 15 decembrie. Indiferent de vreme și de vremuri, datinile suntem noi. Doamne ajută, a mai spus primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină. Ziua de 1 decembrie a fost sărbătorită și anul acesta cu tot fastul în tot județul Bacău. Localitatea care a dat start festivităților de 1 decembrie a fost municipiul Onești, acestea debutând de la ora 8. Iată că bunul Dumnezeu a făcut posibil ca și astăzi să fim din nou împreună în această zi sfântă pentru poporul nostru, pentru a-i celebra și a-i pomeni pe cei care au plătit cu prețul vieții, pentru ca noi astăzi să trăim liber și pentru credința noastră. Vă rog să ținem un moment de reculegere în memoria martirilor și eroilor noștri. Dumnezeu să-i odihnească în pace. Și pentru că luna decembrie este o lună a bucuriei, continuăm generată de nașterea Domnului nostru Iisus Hristos. Continuăm seria evenimentelor. Pe 24 decembrie, la ora 17:30, ne vom întâlni cu Moș Crăciun lângă bradul din noua și moderna piațetă a Catedralei. Pe 31 decembrie, la ora 10, ne vom reîntâlni, așa cum este tradiția, aici în fața primăriei pentru a primi colindătorii. Iar și tot pe 31 decembrie, la trecerea dintre ani, ne vom întâlni din nou în piața Catedralei pentru a sărbători trecerea în nou an și, bineînțeles, inaugurarea pieței Catedralei. Vă mulțumesc! La mulți ani, dragi oneșteni, la mulți ani Onești, la mulți ani România! Un eveniment de suflet a fost organizat și la Bârsănești, la Monumentul Eroilor. N-am vrut să vin decât aici, la Bârsănești. De ce? Și sunt chiar nostalgic, privind acolo, la colțul clădirii unde este școala, acolo era clasa mea. Pentru faptul că astăzi, 1 decembrie 2023, se împlinesc exact 105 ani de la unirea Transilvaniei cu România. Acesta este un generic, am să le explic că nu este suficient. Suntem și noi prezenți aici. Orice stat civilizat are o zi națională. Noi românii am avut până acum 3 zile naționale în istoria noastră. Din 1866, după detronarea lui Alexandru Ioan Cuza, și până în 1948, am avut ca zi națională 10 mai. Nu dau explicații, lumea știe despre ce este vorba. Din 1948 până în 1990, am avut ca zi națională
23 august, în urma actului de la 23 august 1944, pe care unii îl consideră lovitură de stat, alții îl consideră revoluție de eliberare socială și națională, antifascistă și antiimperialistă, nefiind la un simpozion, n-am să detaliez mai mult. Iar din 1990, sărbătorim ca zi națională 1 decembrie. De ce 1 decembrie? Pentru că atunci s-a îndeplinit unul dintre cele mai mari idealuri ale poporului român, acela ca românii, în marea lor, în covârșitoarea majoritate, să trăiască în spațiul sacru Carpato-Danubiano-Pontic, lăsat de strămoșii noștri getotați. Până atunci știm că am făcut parte din principate diferite. Știm că, datorită faptului sau din cauza, depinde cum punem problema, faptului că România este o țară așezată aici, la confluența a trei mari imperii, dar o țară minunată la care toți au râvnit, și ca să nu creadă cineva că sunt partizanul unuia sau alteia dintre afirmații, vreau să vă spun ce spunea un călător străin, absolut neutru, pe la 1800 și ceva, despre România când a vizitat-o prima dată pentru câteva luni. Și îl citez acum pentru că m-a impresionat pentru toată viața. Așa spunea cetățeanul respectiv. Pământul, soarele, îmi cer scuze, soarele a sărutat pământul de a înflorit România. Nu este expresia nici a mea și nici a unui român. Este a unui străin imparțial. Deci asta este țara noastră, așa ne-au lăsat-o strămoșii, așa ne-a dat-o Dumnezeu și de aceea a fost râvnită tot timpul. Lume multă a participat și la festivitățile dedicate zilei de 1 decembrie și la Cimitirul Internațional al Eroilor din orașul Stațiune Comănești. Trebuie menționat că la acest eveniment au fost subprefectul județului Bacău Narcis Jitaru și deputatul din partea PNL comăneșteanca Cătălina Ciofu. Marea Unire de la 1 decembrie 1918 a fost și rămâne pagina cea mai importantă a istoriei neamului românesc, devenind Ziua Națională a României. Un popor care nu-și cunoaște istoria este ca un copil care nu-și cunoaște părinții. Am ales aceste cuvinte ale marelui om politic și de cultură Nicolae Iorga pentru a înțelege însemnătatea acestei zile de 1 decembrie, o zi memorabilă în care sărbătorim atât patria, strămoșii, cât și istoria, ziua în care suntem mândri că ne-am născut români. Marea Unire, înfăptuită la 1 decembrie 1918, la Alba Iulia, reprezintă triumful idealului național și încununarea victorioasă a lungului șir de lupte și sacrificii ale poporului român. Unirea a venit ca o împlinire a legilor istoriei, fiind ultimul mare act istoric de dreptate în lungul drum de confruntări și năzuințe spre unitate și independență. Astăzi ar trebui mai mult decât oricând să vorbim despre a fi patriot. Văzând mulțimea mare de copii, cei de la Asociația Valea Muntelui sau cei aproape 100 de voluntari ai Crucii Roșii, îi și aplaudăm că sunt mulți astăzi, mi-am adus aminte că, când eram de vârsta lor, profesorul de istorie ne-a anunțat cu o oră înainte să venim cu niște creioane de colorat, pregătiți, că la următoarea oră de istorie avem de colorat. A venit ora de istorie, bine, era în preajma zilei de 1 decembrie și ne-a pregătit câteva foi cu tricolor, steagul nostru românesc și un simbol tradițional, ce se poartă de obicei și poartă cei de la Asociația Ansamblul Tezaur din Comănești. Bineînțeles, toți la vârsta noastră, mititei, am dat tot talentul nostru acolo pe foaie și nu ne-a ieșit așa cum trebuia, că nu toți au talent. S-a uitat doamna profesoară rând pe rând la fiecare copil și într-un final, vizibil, supărată, a țipat puțin la noi și a spus: dragilor, voi nu sunteți patrioți. N-ați reușit niciunul să desenați frumos tricolorul românesc. E adevărat, nu prea ne ieșea. Astăzi ar trebui ca fiecare dintre noi să facem o cercetare a cugetului, a gândului
și să ne punem următoarele întrebări. Omul de rând mai este în stare să-și coloreze viața cu fapte bune? Preotul, de astăzi vorbesc, mai este în stare să pregătească mântuirea sufletului credincioșilor săi către ceruri? Omul politic mai este în stare să respecte jurământul și să facă tot ceea ce îi stă în putere, așa cum spune jurământul, să slujească țara și poporul? Medicul mai este în stare să respecte jurământul de a salva oameni? La Târgu Ocna, evenimentul dedicat zilei de 1 decembrie, Ziua Națională a României, s-a desfășurat în piațeta complet modernizată prin intermediul unui proiect pe fonduri europene. Este Ziua Națională a României, sărbătoarea tuturor românilor, o zi în care m-aș bucura să retrăim spiritul unității care i-a înflăcărat pe înaintașii noștri de acum 105 ani, înfăptuitorii Marii Uniri. Prezentul ne provoacă să facem față unor situații pe care cu greu le-am fi anticipat cu doar câțiva ani înainte și care pun o lume întreagă la cercare, iar România nu este nici ea opolită. Istoria și Marea Unire din 1918 au confirmat puterea unității noastre și iată, avem prilejul cu fiecare nouă provocare a prezentului să demonstrăm că împreună noi românii avem puterea de a atinge marile obiective. Acest lucru implică eforturi din partea tuturor și mai ales o înțelegere a preocupărilor fiecărui român. Consider că mesajul de unitate al acestei zile ar trebui să fie prezent în orice acțiune a noastră, indiferent dacă ne referim la cetățeni, societate civilă, mediul de afaceri, reprezentanța ai statului sau la clasa politică. Când ceva tinde să ne dezbine, să ne amintim că suntem toți români și că avem un drum comun de parcurs ca națiune, de care depind prezentul și viitorul întregii societăți și al fiecărui cetățean în parte. O Românie puternică, orientată spre dezvoltare, care să se reflecte în plan economic, dar mai ales în viața de zi cu zi a românilor, este un obiectiv firesc, capabil să ne unească pe noi toți. La mulți ani români, la mulți ani România! Iată că și vremea și timpul a ținut cu noi astăzi. Dacă dimineața aveam câteva grade cu minus în Târgu Ocna, acum ne apropiem de 15 grade și lucrul acesta ne-a adunat pe toți în această frumoasă piațetă. Mă uitam aici împreună cu dumneavoastră ce ar fi fost sau ce ar fi, dacă am face așa un exercițiu de imaginație, să acei ochi pătrunzători ai pașoptistului Costache Negri să ne privească. Ce ar spune peste timp, peste zecile de ani care au trecut, dacă noi, comunitatea din Târgu Ocna, ne facem datoria sau ne-am făcut-o. Iată că prezența noastră aici, acasă, în această piațetă, Costache Negri, este rodul unei munci a administrației locale, este munca dumneavoastră, finanțarea dumneavoastră alături de banii europeni, care nu sunt puțini, și iată că sârguința unui constructor în 5 luni și 3 săptămâni a făcut ca această piațetă să se schimbe radical. Pe data de 6 iunie, era prima cupă de excavator care se întâmpla aici. Haideți să facem un exercițiu de imaginație și să ne bucurăm acum cu toții că astăzi suntem aici prezenți. Nu pot decât să aduc mulțumiri dumneavoastră tuturor autorităților, instituțiilor implicate în manifestarea de astăzi și nu numai de astăzi, și prezența în Târgu Ocna a 3 instituții ale Ministerului de Justiție ne onorează, ne responsabilizează și dumnealor au fost permanent prezenți la toate acțiunile orașului. Permiteți-mi, domnilor directori, să vă mulțumesc, să vă transmitem gândul nostru de apreciere și de respect, pentru că sunteți aici și țineți drapelul României ridicat în aceste instituții. Nu este ușor, pentru că dacă ne gândim că la nivel național o localitate de provincie are 3 instituții, reprezintă ceva. Deci iată că dumneavoastră, prin efortul dumneavoastră, faceți să reprezentați frumos Târgu Ocna. Vreau să mulțumesc acestor elevi minunați care au ales în zile de sărbătoare, în zilele libere, să rămână totuși la Târgu Ocna, să fie lângă noi. Un moment cu totul aparte a fost cel de sărbătorire a zilei de 1 decembrie din comuna Dofteana, unde, pe lângă defilare și fanfara militară, a fost pregătit un spectaculos foc de artificii.
Și premergător date de 1 decembrie au fost câteva evenimente care au stat la baza acestei uniri. La baza acestei uniri au fost personalități importante, și anume regele Ferdinand I, regina Maria, Ionel Cebrăteanu, primul ministru, Iulius Moldovan, om politic, și Vasile Goldiș, cel care a redactat rezoluția Unirii de la Alba Iulia. Totodată vreau să vă reamintesc, așa cum aproape în fiecare an, în ultimii 5 ani am spus, căci sporul Unirii a avut loc de la Bacău, de pe aerodromul din Mărgineni, și până în Câmpia Blajului din Alba Iulia, efectuat de către Vasile Niculescu, comandor, și Vasile Precup, la fel și dumnealui comandor, care au efectuat un zbor la o înălțime de 2660 de metri, fără carlingă sau cu carlinga ridicată, la acel avion împrumutat de la armata franceză F-40, și în 2 ore și 15 minute au ajuns cu documentația necesară la Alba Iulia, acolo unde s-a stabilit și s-a semnat Marea Unire. Pe 29 noiembrie a avut loc Balul Bobocilor pentru studenții din Universitatea Vasile Alexandrii din Bacău, tema fiind călătorie în jurul lunii. Iar invitatul special al serii a fost îndrăgitul cântăreț Emilian Nechifor, care a încântat publicul cu prestația sa, transmițând multe emoții prin interpretare. Evenimentul a fost organizat în cele mai mici detalii de către Liga Studențească din cadrul Universității Păcăoane, prin implicarea 60 de voluntari care au asigurat buna desfășurare a evenimentului. 5 perechi formate din rândul Bobocilor Păcăoani au trecut prin 4 probe tematice ale serii, și anume proba de zi prin prezentarea ținutelor, ilustrând prin vestimentație steagurile țărilor pe care le-au avut de prezentat, proba surpriză unde spiritul creativ și cunoștințele în domeniul dansului i-au pus la grea încercare, proba de talente unde bobocii au realizat momente de pantomimă, dans modern, stand-up și momente muzicale, iar ultima probă și nu cea din urmă fiind cea de prezentare a ținutelor de seară, unde eleganța și rafinamentul au atras atenția publicului. Câștigătorii titlului de Miss și Mister Boboc, Universitatea Vasile Alexandrii Bacău, au fost desemnați Ioana Raluca Bălan, student în cadrul Universității de Științe ale Mișcării, Sportului și Sănătății, program de studii terapie ocupațională, și Costin Bogdan, student în cadrul Facultății de Inginerie, precum și program de studii echipamente pentru procese industriale. Locul al doilea, denumit și Miss și Mister Popularitate, au fost ocupat de studenta Gogan Ioana Rebecca Dalia, de la Facultatea de Litere, program de studii comunicare și relații publice, și studentul Drăghiciu Robert, de la Facultatea de Științe ale Mișcării, Sportului și Sănătății, program de studii educație fizică și sportivă. A fost un eveniment minunat, plin de energie și entuziasm. Suntem tare mândri atât de organizatori cât și de voluntari, iar pe această cale dorim să le mulțumim tuturor. Suntem profund recunoscători sponsorilor și partenerilor acestui eveniment, fără de care nu am fi reușit. De asemenea, mulțumim jurului pentru timpul alocat și expertiza lor în alegerea celor mai talentați boboci. Balul bobocilor a fost o oportunitate unică pentru ca aceștia să-și arate talentele, să se distreze împreună și totodată să rămână cu amintiri de neuitat, a relatat Varlam Otilia Crina, directorul departamentul de PR din cadrul Ligii Studențești. Joi 30 noiembrie, un mare număr de credincioși din Onești au participat la slujba hramului bisericii din cartierul catolic al municipiului. Sfântul Apostol Andrei, cel din tâi chemat de Mântuitorul la apostolat, ocrotește și Episcopia Ortodoxă Română a Europei de Nord. Pe cine căutați?
Ei au zis, Rabbi, învățătorule, l-au numit învățător. Unde locuiești? Și le-a zis, veniți și veți vedea. Și i-au urmat Domnului Iisus Hristos și au auzut unde stătea. Drept monitor creștin, îmi scrie câteva cuvinte Sfânta Evanghelie de astăzi. Ne bucurăm să avem presa cu noi. E pentru noi. Și nu împotriva noastră. Ne bucurăm când lucrurile sunt la vedere. Când lucrurile sunt cunoscute. Lucrurile sunt pipăite, palpabile. Când lucrurile sunt ascunse și necunoscute și insinuate, desigur și cele pe care le știm, pe care le auzim, pot fi interpretate într-un mii de feluri. Pentru că una spui și alta se înțelege. Nu suntem toți în același gând, din păcate. Nu toți simțim la fel, din păcate. Deși Sfânta Biserică asta își are în ea. Că noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră de Hristos, Dumnezeu, să o dăm. Adică Biserica are această linie de a duce pe credincioși la un anumit unison, la o anumită gândire, la o anumită simțire, la o anumită vedere și de ce nu și strădere. Dar Biserica aceasta n-a apărut din nicăieri, nu este rolul evoluției. N-a apărut așa cum am apărut noi din maimuță, dar ce bine a fost să ne tragem din maimuță, nu? Nu mai vreau să o teamă de nimic. N-am mai fost responsabil, că suntem doar animali și numai animali. Da. Dar așa suntem creați de Dumnezeu, cu conștiință și cu responsabilitate. Și Dumnezeu este Cel care a adus pe Pământ Biserica. A adus-o pe Pământ atunci când El a fost răstignit pe cruce. A fost țintuit în patru cuie. În mâini și în picioare. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Marți, 5 decembrie, cerul va fi noros, maxima zilei urcă până la valori de 4 grade Celsius, iar minima pe timpul nopții scade până la minus 1 grad Celsius. Miercuri, 6 decembrie, cerul va fi parțial noros, sunt posibile averse de ploaie amestecate cu zăpadă, maxima zilei urcă până la valori de 3 grade Celsius, iar minima pe timpul nopții scade până la minus 3 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.